Până sus, Brașov! Până sus, Brașov! Până sus, Brașov! El este text, a venit aici și-o da bine. El este text, mișiționarul nu te mai susține. N-are nicio treabă, frate, la de domn. El este text, ți-ți fac în laborator. N-are nicio treabă, hai să alungi, eu sunt Piti. El este text, nu, cred că e Titi. N-are nicio... check. Uite care este treaba, man, vin să dau pe joacă. El este texter, mare experimente și watch. N-are nicio treabă, poate fac rachetă. Șansele tale sunt zero, aici rapetă. Nu vin la 8 de domn, frate, dau cu gol. Că ăsta este experimente și watch. Iată, vin direct cu rima. Dacă vin și te tai, eu te tai din prima, da. Ascultă Piti, te rog, nu uita, da. Să suși pula de ziua asta. Băiatul n-are nicio treabă. Fii atent, man, ca să ai ceva fani. O să zic de dragul lor și eu la mulți ani. Dar fii atent, că ți-o zic din nou. La mulți ani o să-ți dau pula cadou. Da, îți fac un garou, e ok. Criza asta e cel mai tare show. Cel mai tare. Bine, mă, dă-te-mi pula! Bă, prea tare, Yo, văd că asta este pelea. Nu o să suge de ziua mea, o suge prestația ta. Să vezi cum trebuie când vin la 8 de domn. Să seara că nu mai specule. Băiatul ăsta și-a luat filmele de rapper. Vorbești de cuțit care nu e de cutter. Nu are nicio capă, frate, ăsta-i petă. Când vin la 8 de domn, te lasezi ca pe rachetă. N-are nicio treabă, frate, este foarte tare. Le-ai zis de ziua mea ca să mai faci promovare. Uite, tu transă, vorbim de ziua mea, tu nu ai o seară norocoasă. Să facă lumea care, că te fac rachetă. Nu este ziua mea, care să te lași de petă. Bine, bă! E ușor, o să-l bat cu o nuia. Vorbește de muie, eu cred că-i cu muia. Fii atent, gluma e super bună. Avem multe stele și o semilună. Sunt aviator, da. Fii atent că dau cel mai disciplin. Dacă nu-ți pe spate, zice lumea, ești răchin. Fii atent, Aricioara. Îmi pui natura de tăsara. N-am o treabă, eu mă joc. E bine, dar lângă mine tu n-ai loc în hip-hop. Aplauze, Brașov, pentru prima rundă din acest battle. Una dintre finalele serii. Tex a dat ultimul de primul. Gara, hai să le dăm un beat. Drop them motherfucking shit. Yeah. Ce beat. Shit, fii atent că eu vin cu rime super multe. Vreau ca toată sala să mă asculte. Nu omul Piti îmi vine să-i zic du-te, dar nu fiindcă e prea prost și că prea tare pute. Fii atent, că asta-i super viță. Putea ceapă îl pun în tocăniță. E ușor dacă vin de vin să omor. Îl fac tocăniță să mănânc mai ușor. Dar fii atent, e sub perfecție. Dacă te mănânc eu fac toxi-infecție. Vrei să dai bine, dau prin microfonul, fiindcă nu te mai susține. Uite care treaba, o să dai pe beat, a dat de la microfon și-ți dau oprit. N-are nicio treabă, frate, este caterincă, ăsta s-a tăiat și nu jucă în șetică. Pentru Dexter, frate, bate din copilă, ăsta e aviator, dar eu cred că-i stewardesă. Frate, ăsta e 8 de domnul, vorbește aviator, că la petel îți-i sporul. N-are nicio treabă, frate, o să dau dume, vorbește de tocană, dau petel, doar cu legume. Frate, nu simte lumea, că băiatul de gașcă, nu e băiat ca lumea. Și n-are ce să zică, frate, cine reprezintă această mișcare ca să iasă caterincă. Și uite care treaba, o să răpesc ferie dacă se distrează lumea. Haideți, faceți gălăgie! Shit. Degeaba încep să ataci ca pudicul. Mă susține microfonul și cu publicul. Toată lumea la rima mea țipă. Rima ta e proastă ca muzica lui Bănică. În problemă mă moare ca o pășică. Îți zic ori
frate, din 4 elemente le faci de că capăt frate. Văd că Dexter ăsta te agită și face pe nebunul, vorbește de 4 elemente, să nu reprezinti niciunul. Ok, frate, care treaba man, vin să stau pe trac. Băiatul e ca trăutuc, tot timpul diplomat. Și dacă vin aici, gata chiar și pe liat. Ca să vezi cum frate la Peter te-am expediat. N-are nicio treabă, frate, o dai bine. Dar văd că până la urmă băiatul ăsta și-a filme. Și n-are nicio treabă, frate, trebuie să înveți. Băiatul se vede star pe funga de pufuleți. N-are nicio treabă, azi e Mr. Gustă, ești traficat de pufuleți. Ia și bune. Mi-a plăcut meselul ăsta, aplauze pentru băieți! Înainte de acapela și de chestii, știu că... Da, trebuie să votăm, nu? V-am spus niște reguli, respectăm. Cine este cu Piti? Cine este cu Dex? Mai facem o dată să fim siguri. Cine este cu Piti? Cine este cu Dex? Încă o dată, 3 să fim siguri. Cine este cu Piti? Cine este cu Dex? Să mă pula, am făcut degeaba asta, las jurul să decidă. Pune microfonul. Hai, coi, că Dex a fost la nu știu ce mergi. Vreți și voi la capela, puțină pauză la capela, curăție, toți filmăm la voi. Facem a capela normală sau 40-40? Nu știu, una mai lungă, e greu de decis, frate. Ok, una mai lungă facem 40 cu 40, 40 cu 40. Ca să aveți și ce să întoarceți. Hai să opresc ăsta că să pun stai. Bine, când îi dau star, trebuie să-l omor pe Dex. Și Dex trebuie să-l omoare pe tine după. Bă, frate, care este treaba cu sala? Nu mă susține publicul, mă susține toată țara. Să fie Caterin, că el este Dexter Robin Hood și e cea mai proastă țintă. De la filme de vedetă, îmi pare rău, locul tău aici nu este la petă. Nu știu ce se întâmplă, frate, îți dau pe trac, se vede că ești primul venit și primul descalificat. Dau te domn, frate, mai dedic vreo piesă, că băiatul mi-a zis că îl mai cheamă și Dexter și dacă textul ăsta este sarcasm, din dicționarul tău ești prost și ăsta e pleonasm. Să fie bine, MC suficient, mult mai bun ca tine. N-are nicio treabă, doar ca do major te-ai făcut de căcat și văd că-i fi de-n joc. E simplu, omul face pe nebunul. Mulți MC mai bun ca mine, numai că tu nu ești unul. Înțelegi? E ușor, trebuie să mă uit din alte prisme. Are prieten, crede că trece pe nepotisme. Dar știi că e ușor, știi că îl succetul în seara asta îl ție clar că câștigă talentul. Nu mi-e greu și dacă vorbești de dicționar e ușor, că dacă mă uit nu apar la adversar. Fac jocuri de cuvinte pentru fiecare din public și ție zic că ești doar un prost prea pudic. E ușor, afară-i fric, sunt vreo 2 grade, prostul e în pantaloni scurți, că el crede că-i tare. El crede că-i tare să se dea super mare. Ascultă, ești mult prea prost pentru hip-hop, frățioare. Bă, frate, ești cea mai proastă țintă, vorbește și pap și papul ăsta nu te reprezintă. Ca să vezi, frate, o să stamp un punct prestația lui la betele ca pantalonii mai scurți. Și nu ai ce să-mi zici, frate, bă, că te-ai trezit prea greu la capela când ești pe muche de cuțit. N-ai nicio treabă, am venit să dau pe beat. Hai mai dă tu mai cu barba cu aia ca să cazi pe beat. Și n-are ce să-mi zic că, frate, vreau să dau pe beat. Eu sunt semilună cu aia, tu ești cel mai prost satelit. Așa că n-ai ce să-mi zici, băiatul n-are ce să spună. Dexter și-a dat upgrade la limba română. Bine, mă,
Este simplu, omul s-a tâmpit, în caz că nu știai și luna e satelit. Dar e ușor, sau rima aia tare, păcat ești satelit, că eu strălucesc ca un soare. Nu-i problemă, rima-i fierbinte, băiatul o simte, e fără cuvinte, când vin te las cu un pumn fără dinte. Nu-i problemă, te las aici, cine te minte? Știi că toată lumea care te cunoaște spune pe la spate că nu are ce-ți face. Nu are ce-ți face pentru că ești mult prea prost și dacă ar putea din tine ar face toți compot. Știi cum vine că e toți datră și mușcă, toți datră și mușcă, dar tu ești prins în cușcă. Știi cum e treaba, n-am nevoie de bit să zic că erai bun, dar între timp te-ai prăjit. Acum curios de votul vostru. Merită cu aia, e poluntă, suntem pula aia. Aia dau! Microfonul la genul să-l aibă acolo, că avem doar 2 microfoane. Și acum urmează votul vostru. Cine este cu Piti? Cine este cu Dex? Să-mi fac pula. Cine e cu Piti? Cine este cu Dex? Cine este cu Piti? Cine este cu Dex? Are un pic înspre Dex. Și noi ca și publicul nu putem să ne decidem, frate, mai bag o rundă de acapela, una altul și care e cel mai bun, frate, în asta, mă jur că... Îmi iau pixul și foaia, fiecare cuvințel îmi notez. Bun. 40 și 40, mai dăm cum am dat acum. Aveți doar 40 secunde să ne demonstrați că trebuie să ajungeți în semifinală în serie. Din nou, Piti, 1 minut. Bine, vă dă 1 minut de căciulă, ca să fie toată treaba. Cel mai ok! Jurul a zis, jurul decide, 1 minut de fiecare, 60 de secunde, adică 60 de secunde. Bă, Dexter, te rog, hai să fie Caterin, că vorbești de prieten. Dacă stau să mă gândesc cu muzica ta, e single. Nu ai nicio treabă, frate, dar e exces. O să fuți muzica și iese în chest. În primul rând, ca să știi, MC chiar complex. La modul când vorbești, trebuie să pui mâna pe text. Nu ai nicio treabă, cam astea sunt rimele. Voi nu vă legați cu aia, exact ca antonimele. Ca să se pun pe cuvânt, aici cu Dex dau cu el de pământ. Că MC-ul ăsta, frate, este plin de idei, că eu o să înțeleagă evoluția de la zei la cimpanzei. Ca să bată lumea, frate, că o dau din barbă. Vorbești de maimuțe, dar ești maimuță de stradă. Și uite care treaba, o să-ți fut morții. Vorbești de sală, coaie, o să te putem cu toții. Ca să fie bine, o să-ți pun pum. Nu pune mâna pe microfon, că e într-un minut. Și nu știu care treabă, băiatul vrea să plângă. Vorbește de 1 minut, dar a pierdut din prima rundă. Bine așa! E simplu, e super filme. Am pierdut din prima rundă timpul cu tine. Fii atent că e cam care este sfera. Încă o rundă ca să apuc să-ți îngrop cariera. Că până acum doar am tras de la distanță, dar acum zic în față că ești dreanță și ești degeaba și nu susții hip-hop-ul, ești cam degeaba, nu susții nimic, man, tu nu reprezinți nimic. Între tine și cel mai mult reprezintă un plic de ceai, e ușor să-l omor, e ușor să-l împachetez și apoi să-l dau zbor. Știi cum e, man, că dacă vin te omor ca în Sparta te împing și apoi stau un picior. N-am nevoie de nimic sau de violență să-i arăt că în fața mea e un zero, ești o zdreanță. N-ai nicio rimă fără să fie furată de altcineva, dar las că știu numai eu, în fine. E lejer, coaie, te știu și te trec așa cum îți treci rimele, te trec așa cum îți treci rimele, te întrec, cum îți treci toate rimele înainte de battle pe caiet. Bine cu aia! Stop, aplauze pentru băieți încă o dată. Nu dau seama, care a spus că e favoritul vostru, strigați numele. Nu facem așa că nu înțelege nimic, hai să vedem. Cine este cu Piti?
Vine-mă cu aia. Cine este cu Dex? Cine este cu Piti? Cine este cu Dex? Cred că am înțeles încă o dată. Cine este cu Piti? Cine este cu Dex? Este clar, publicul spune Dex! Ce e cu Dex, mă? E mai bun. 13 chele amândoi să fac. Băi, și eu sunt mai bun. De ce nu ești cu mine, mă? Juriu ce spune, da? Da, juriul se consultă, a fost greu. Încă o dată, cine credeți că merită să câștige? Crezi că ziceau cu tine? Sau crezi că ziceau cu el? Bă, trimiteți-i pe amândoi, mă. Brașov, puțină gălăgie pentru petelul ăsta tare, frate, și pentru toate pentru Să auzim decizia jurului. Nu e ușor, oricum avem wildcard, nu? Pentru Da, cel mai bun așa. pierzător. Da. Brașov, faceți gălăgie pentru Dex, frate. Dex ajunge în semifinală, aplauză pentru Dex! Dar nu uitați, există wildcard-ul ăla cel mai bun dintre pierzători. Bun, să trecem la următorul meci.